S-a dus să sucă al meu, cum stăm noi pe beznă așa, odată vine sucă ușe în flăcări. Bă, zic, arde sucă, bă! Arde sucă, săracul, puse-i mâna pe fața de masă, o trăsei, toate ele se duseră pe fața de masă, o puse-i în cap, îl luai, îl bătui, știi, să-l sting, urla săracul, sucă, mă, îl scosei de acolo, numai carne vie pe ochii lui, auzi, mă, să nu-l atinge, săracul, nu-l atingeți, dar sucă al meu, dite cu mâna așa și rămasă cu obrazul curat. Atunci băgai eu de seamă că nu era ars, dar avea sarmale, știi, varză pe el. Și făcuși, mă, nărodule, zic, cum luași foc? Zice, luai pe dracu. Uzai să vă servesc și eu sarmale flombate. Ce să faci, mă? Sarmale flombate, zice, ca la oraș. Păi ce, bă, sarmalele la oraș să dau cu foc? Nu, zice el, clătitele, dar dacă tu juca veta nu făcu clătite, să-i s-a dus sarmalele. Păi și cum le detești foc, mă, să cum le detești foc? Păi ce cu spirit? Așa a făcut să mă, fraților. Aveam o sticlă cu spirit, dar nu de la bun, de la vânăt. O turnasă în sarmale, auzi. Mă, puțau sarmalele, puțau de șai, Doamne, ce e aia? Păi ce fac, mă, nărodule? Zic, eu cum mănânc sarmale acum, cu spirit? Ce sunt eu, mă, primus? Ce sunt eu, primus? Mă, fraților, ce mai? Să aleasă praful. Să aleasă praful de-a petrecere, auzi? Mă, zic, hai, mă, să ne culcăm, cum petrece mâine pe zi.